au și cuvintele o durere și un chin și o suferință lor, când sunt silite să ascundă sau să arate ce nu vor, când sunt împinse să zdrobească un adevăr într-un blestem, atunci cuvintele au o spaimă în care tremură și gem. Ce dar divin este cuvântul, cu ce etern și unic rost, și cum s-ar cere spus de oricare, cum cel dintâi cuvânt a fost. N-ar trebui rostit cuvântul decât cu cernic și pios, din adevăr și din iubire, așa cum l-a rostit Hristos. Dar ce mult sufere cuvântul când îl împingem în noroi, când îl sucim, când îl ascundem și când e necinstit de noi. Cu cât de sfânt respect s-ar cere să spunem orice ce cuvânt, dar ce murdar și ușuratic îl spun atâția pe pământ. Ce înfricoșată învinuire va spune odată la sfârșit, în contra nebuniei noastre, cuvântul nostru chinuit? Cum ne va învinui în fața înfricoșatului județ cuvântul spus cu înșelăciune, cu nedreptate și dispreț? Să-ți fie teamă de cuvântul pe care îl taci ori îl grăiești, că și lui Dumnezeu și lumii el te arată cine ești. Și în veșnicie te vei duce la cel milos sau cel călău, după osânda sau răsplata ce-ți va rosti cuvântul tău. Amin.